Salut prieteni! Am zis să vă prezint unul din produsele noastre cele mai importante pe care le avem în portofoliu și anume Microplan Serum. Păi, ce să spun despre Microplan Serum? Pe lângă că este un produs de calitate și cu niște substanțe foarte bune pentru plantele de acvariu, îl avem în 4 feluri de gramaj. Deci aici avem 100 de mililitri. Avem 1000 de mililitri, flaconul mare, care este cel mai apreciat. Avem 200 mililitri, așa niște mici bibelouri. Și avem și varianta la 500 de mililitri. 500 de mililitri care la fel este foarte apreciat de voi acvariști. Este un produs pe care noi îl recomandăm cu drag. Vine în flacoane albe, flacoane de calitate superioară, flacoane tari, care cred că sunt foarte apreciate de voi. Așa, avem 2 pompițe de dozaj, este ca o variantă la capacul gradabil. Uitați, fiecare flacon avem un capac gradabil pe care voi îl puteți folosi la dozare. Dar am zis să avem și o alternativă la pompițe. Pompițele acestea micuțe, 2 ml, foarte robuste și foarte frumoase. În mare parte le folosim, așa le recomandăm noi cel puțin, la cele de 100 și 200 ml. Chiar dacă furtunul este mai mare, îl putem tăia și ajusta pentru flacon. Da? Și aceste pompițe mai mari, mai aspectoase, mai robuste, 4 ml fiecare pentru dozaj, care noi le recomandăm la flacoanele de 500 de ml și 1000 de ml. Adică noi credem că aceste pompițe vă ajută ca o alternativă la capacele gradabile. Observați că fiecare flacon are capac gradabil. Acum să vă spun câte ceva despre flacoane. Dacă observați, avem etichete plastificate de calitate foarte bună. N-au nicio problemă cu apa sau cu umiditatea, deci stau foarte bine. Au instrucțiuni complete și absolut necesare pentru orice acvarist. Avem coduri de bare pentru cei care vor să distribuie produsul nostru în magazine și cei care deja distribuie produsul nostru în magazine. Ce să zic, suntem foarte mândri de cum arată eticheta, este o etichetă frumoasă, aspectoasă. Credem că ne face mândri acest produs și aceste etichete. Noi livrăm în cutii personalizate, așa frumoase, cu logo-ul nostru și cu toate datele firmei. Mi se pare corect pentru a respecta clientul. Produsul în sine este un produs de calitate superioară, care nu afectează vietățile din acvariu. Noi personal avem creveți, înmulțimii pești în mod constant, deci este absolut sigur pentru toate vietățile din acvariu. Se poate doza și săptămânal, dar noi recomandăm, scriem asta și pe etichetă, recomandăm zilnic, pentru că cea mai corectă fertilizare, orice fel de fertilizare, este făcută zilnic. Așa că vă așteptăm pe site sau pe Facebook sau pe Instagram sau pe TikTok să ne apreciați toate produsele noastre, să le cumpărați și să ne spuneți părerea voastră în recenziile oferite. Suntem mândri că avem doar recenzii pozitive și toată lumea ne apreciază produsele noastre. Vă mulțumesc din suflet că ați urmărit această prezentare și credem că este loc și de mai bine, așa că suntem deschiși sugestiilor voastre. O zi bună tuturor acvariștilor!